Controlele sunt dezactivate. Autoholdul dezactivat. Cam aia e. S-au zis cam ca idee cum se aude deschisă. Și deschisă se aude. Cam și așa se aude deschisă, să zic așa, nu se aude deloc tare. Fiți atenți cum stăm. În primul rând, bună dimineața. În al doilea rând, eu sunt Vlăduț VTZ. Instagram-ul e la fel, TikTok-ul e la fel, Facebook-ul e la fel, unde vreți voi e la fel. Și în dimineața asta mergem la Corbu. De ce mergem la Corbu? De ce mergem la Corbu? Mergem la Corbu pentru că vindem așa pere portocaliu duminică și rămân fără mașină zgomotoasă. Și nu pot să merg fără să, cum zic băieți, să pârâie ceva în spate acolo. Așa că mergem la Corbu să-i facem și știa evacuare. Dar o facem de la jumate pe asta. Fără downpipe, fără nebuni. Efectiv, demontăm de la jumătatea mașinii și facem altă evacuare inox cu finale cu clapetă, tot ce trebuie, încât să se audă bine. Electroata a făcut deja evacuarea și i-am auzit ieri mașina. Ne-am întâlnit și chiar se aude bine, nici prea tare pe zi, pe, cu clapetele deschise se aude chiar mișto. Nu foarte tare, dar mișto. Cu clapetele închise se aude ok. Se aude exact cum așteptam, doar că un pic mai împinge un pic mai puțin față decât împinge a șaptelea meu portocaliu. Adică cu clapetele închise se aude gen, cum naibii să zic, ca și cum aerul împinge și forțează așa un pic clapeta, dă să iese. Se aude mișto. Așa că mergem la Corbu și ne vedem de acolo. Ar trebui astăzi să-mi ajungă și finalele. Dacă nu ajung finalele astăzi, nu e o problemă. Ajung mâine, le punem mâine. Asta e problema, dar vedem. Asta e evacuarea veche și trebuia să o facem pe asta. Și asta e evacuarea nouă. Mai făcută de la jumate, elegant. Pe aia o păstrăm întreagă. Să o punem în cazul în care e nevoie. De asta am și optat să o fac de la jumate. Inox pe 63 până în spate, cu două finale, cu clapetă. Are clapeta aici și se deschid. Așa se deschid. A, bine. Nu pot eu să le acționez. Sunt vacumatice, să zic așa. Adică se deschid din telecomandă pe care o avem aici, cu un compresor. Mâine vă arăt și rezultatul final. Sudură frumoasă făcută de Corbu. Tot ce trebuie. Abia aștept mâine să văd cum se aude. Am auzit pe al electoratul ieri și electoratul are făcută tot așa, finale cu clapetă. Nu știu intermediară dacă are el. Eu n-am mai pus intermediar, am zis să vedem cum se aude și dacă e nevoie punem și intermediară, dar am zis prima dată să văd cum se aude fără. Revin mâine să vă arăt ce am făcut. Începe să prindă viață. Am ajuns aici la final și la sfârșit. Țeava. Avem toua pus aici, urmează să o sudeze, să-i pună astea, ca să vină ceva de genul ăsta așa, să nu mai arate tipsul gol. Suntem ultima 100 de metri așa de seară mi-o dă și mă plimb cu ea, frate. Ești nebun câtă toua avea. Am ușurat mașina cu 50 de kg.
suntem pe sfârșit. Mai avem decât să punem compresorul, firul, să tragem furtunul. Furtun care acționează clapetele. Am niște emoții. Vai de capul meu. Revin. Da. Da. În sfârșit iese aburul pe unde trebuie. Nu se aude tare în cold start, deci nici în mers nu se aude tare. Dacă sunetul în cold start nu e deranjant, înseamnă că și în mers e șmecher rău. Din mașină e grozav, adică e ceva de genul. Nu știu cât de bine auziți voi, dar mie mi se pare suficient. Aveam doar geamul deschis când... Dar mie îmi place cum se aude abia și o să vă arăt și de afară. S-o aud și de afară. Gata, mă, băieți. Avem și rezultatul final la evacuare. Știu că mulți dintre voi ați zis că se vede urât. Am rezolvat-o și pe asta cât de cât așa. Adică nu se mai vede chiar atât de rău roata prin aia. Sunetul din exterior cam ăsta este. Știu că nu-l auziți. Așa se aude deschisă, așa se aude deloc închisă, adică acum e închisă, nu se mai aude deloc. O să las asta aici, microfonul, ca să îți auziți cam ca idee cum se aude deschisă. Și deschisă se aude... Cam și așa se aude deschisă, să zic așa, nu se aude deloc tare. Și acum am închis-o. Și așa se aude. Se aude de față. Sunetul din exterior aproape că nu există. Și așa se aude în launch control. Dezactivăm sistemele. Dezactivăm sistemele, ne ducem pe dinamic. Așa, așa, tot dezactivat. Și așa se aude în launch control. Stai că ceva nu fac bine. Deci mașina e în dinamic. Controlele sunt dezactivate. Auto-hold-ul dezactivat. Cam asta e sunetul, știu că o să spuneți că se aude încet și într-adevăr aveți dreptate. Eu am păstrat rezonatoarele, mid-pipe-ul acela, nu-mi place mie să-i zic, de cele mai multe ori îmi amintesc în engleză. Le-am păstrat pentru că nu vreau sunet în interior, adică în mașină eu nu vreau să mi se audă mașina în momentul în care merg și oricum urmează un downpipe cu 200 de celule și cu siguranță sunetul o să mai crească. Cam atât despre evacuarea mea. Unii o să zică că se aude încet, alții o să zică că se aude tare sau că e ok. Pentru mine e suficient. Între timp am terminat și mașina pe exterior. Încă nu vine să cred că asta e mașina mea, jur. Dar am terminat-o și pe asta. Eu chiar sunt mulțumit de sunet, mai ales că eu știu că o să urmeze un downpipe și o să se audă mult mai tare. În interior nu am vibrații, nu am sunete ciudate. Chestia asta e foarte importantă când faci o evacuare. Cei cărora le plac evacuările știu ce vreau să spun. Așa că asta e mașina. Ăsta e sunetul. Eu sunt mulțumit, nu mai vreau sunet din alea tari. Vreau să se audă gros, frumos, încet, așa, plăcut.
chiar nu mai vreau deranjul pe care l-aveam cu C7-le. Plus că vă zis, dacă o să pun un downpipe, o să fie fix ce trebuie. Eu am fost Vlăduț, Instagram-ul e Vlăduț TZ și ăsta e clipul.